trebuie să ne schimbăm. This is Victor! Yasmira San! Ziua bună! În Cluj e superb. Ales pe holul blocului. Unde stai așa pe holul hotelului. Bagă-mi foaie! Sunt buni? Da. Ce sunt, roșioare? Biban. Hai mă să traversăm în fața poliției. Articulează-mă fraza. Dacă ne oprește poliția, eu n-am acte și zbeată. I can hear the sound of violin. Ce faci? I'm nothing in between, you know you wouldn't want it any other. A spus ceva? Ți-e frică să nu te găsească cineva? Ce simți când mestești noua gumă Fives? Și cum a fost, mamă, de ziua ta? A fost ok, a fost distracție, a venit Luiza. Și ce ați făcut? S-ați dat cu fundul în tort. I went to practice like twice a week.